este o procedură începută de mult timp, odată cu apariția în anul 2005 a unei legi care, prin intermediul căreia toate cinematografele, atât imobile, construcții, cât și bunuri, cât și imobile teren, trebuiau să treacă în patrimoniul primăriilor, a UAT-urilor. La acel moment, Radeful a înțeles să conteste această lege în diverse modalități, s-a ajuns chiar și la Curtea Constituțională, Curtea Constituțională care a statuat faptul că ele de drept, aceste imobile, sunt sau aparțin domeniului public, respectiv Consiliul Local, Primăriei Municipiului Ploiești, impedimentul fiind ulterior, demonstrându-se ca fiind acela că tot în lege se dispune faptul că ele trebuie predate printr-un protocol de predare-primire, lucru pe care Radeful a refuzat să-l facă. Ulterior, Radeful a intrat în procedura insolvenței. Noi am acționat în instanță societatea Radef și practicianul insolvență care de fapt îi reprezintă și care a preluat administrarea. La finele anului 2019, prin hotărâre irevocabilă, am câștigat acest proces și a obligat Radeful prin administratorul judiciar să încheie protocolul de predare primire. I-am invitat la începutul acestui an la discuții. Administratorul judiciar a refuzat să participe la invitațiile noastre. Au participat niște reprezentanți ai Radefului care și-au declinat posibilitatea de a lua o decizie, dar au informat, au spus că vor informa lichidatorul. Ca atare, noi am încercat să ne luăm în continuare măsuri de siguranță și am informat toți creditorii Radefului cu privire la această situație, astfel încât să nu se pună în discuție faptul că aceștia nu ar cunoaște această împrejurare. Până la acest moment, în continuare, Radeful a refuzat să încheie, să continue această procedură de predare, fapt pentru care urmează să ne adresăm unui executor judecătoresc, astfel încât acesta să, prin mijloacele și pârghiile pe care le are, să poată să ducă la finalizarea această procedură.